conferință. Era mai de acolo când am coborât de pe scenă și m-a văzut. Și s-a bucurat, m-a luat în brațe, cum ești lungul, nu știu ce. Eu la fel, i-am zis, bă, ești bine, ești în formă, ce? Bă, sunt bine, aia e, zice, mergem înainte, zic, ce e problema? Care? Mi-a povestit, omul era supărat, că e la al doilea divorț. Din prima căsătorie are 5 copii și din a doua alți 5. Deci în total 10 copii, eu nu știam, mi-a povestit. Și a zis, acum e singur, se antrenează și aia e. Și l-am întrebat, băi, că am dispărut de câțiva ani, n-ai mai avut meci, ce s-a întâmplat? Și omul mi-a zis, bă, îmi spun sincer, lungule, n-am mai avut oferte. Înțelegi? Și n-am mai avut oferte și am stat așa, stand-by. Și chiar așa, într-un fel, sunt fericit pentru el, că l-a adus RXF-ul. I-a dat un restart, parcă așa, într-o perioadă poate mai proastă a vieții sale. Și sunt sigur și mi-aș dori să-l mai cheme și alte promoții, ca să mai facă un ban. A zis că el își dorește să lupte până la 60 de ani, are 54. A zis că el crede că mai duce 5 ani. M-am bucurat pentru el. I-am zis că, în ciuda faptului ce a fost între noi meciul și cu tare, să știi că eu sunt un mare fan de al tău și am crescut așa, într-un fel, pe meciurile tale. Adică eu încă nu făceam MMA când îl vedeam pe el în K1. Și era unul dintre luptătorii mei preferați, recunosc. Chiar că e pe stilul meu, e ciocănar, așa, stilul ăla agresiv, ciocănar, exploziv.